Hai! Hai să mergem, hai! Hai la mami, hai! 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 Hai, hai! Piano, Lorena, Lorena. Gata, mami. Gata. Unde vrei să te duci? Ce ai găsit acolo? Ce ai găsit? Opa! Aoleu, te-ai uitat după o frunzuliță. Las-o, că e uscată. Hai sus. Piano, piano. Piano, că-ți da drumul. Caca, caca, nu. Nu. Ea sunt sâmburi. Caca, Lorena, dă jos din munți, dă jos din munți. Hai. Hai. Nu. Lasă, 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 că mai găsești. Ia.